tată tău n-ai. Au tăiat și în vopsea. În pătaie de joc. A fost relativ prost făcută. Bun, deci suntem într-o spre Slatina să colectăm tigaia. O să vă întrebați acum ce tigaie, pentru că n-am anunțat nimic, dar M3-ul va primi o culoare nouă și eu am văzut-o deja. Mi se pare senzațional, de-abia aștept să o iau, pentru că în poze mereu și în filmări este diferită față de realitate. Știți voi exact la fel ca jantele, când au o concavitate, în realitate arată bombă și în poze sau filmări parcă dispare. Așa și cu mașina, arată plană în poze, dar realitatea va fi, mamă, sper că nu plouă în față, pentru că noi suntem cu GT3-ul. De ce am luat GT3-ul? Pentru că și ea sau el va primi o culoare nouă și facem switch-ul direct. Conduc GT3-ul, iau M3-ul, plecăm înapoi acasă cu el fresh și în momentul când o să iau și GT3-ul de la Octane în Slatina, o să mergem probabil cu Golf-ul și mergem cu două mașini, dar acum mergem cu GT3-ul. M-am bucurat mult de această ieșire cu el, pentru că nu ratez niciodată un moment să mă plimb cu GT3-ul și când vreau să mă relaxez, de exemplu, la fel mă urc în mașină și conduc. Autostrada asta nu este cel mai palpitant sau cea mai palpitantă rută pe care poți să o alegi, pentru că e relativ proastă, dar mă bucur mult de opțiunea de după Pitești până în Slatina, pentru că aia este fun. Avem asfalt impecabil, curbe, trafic, o să depășești și nu există nimic mai mișto decât să depășești cu GT3-ul prin curbe. Până atunci, îl las pe Bogdan să vă arate un pic această rută senzațională și ne vedem acolo. Mamă, ce distracție a fost drumul ăsta. Vă salut. Salut. Sănătate, ce faceți, băieți? Băi, ne-am distrat maxim, adică eu cel puțin nu știu, mă băg la dacă... Frumoase curbele. Da, mamă, senzație rău de tot. Ce facem, o băgăm înăuntru? Da, trebuie să o dau pe celălalt mai în față. Bine. Hai cu două acum. Ok. Din păcate n-ai luat prima, absolut prima reacție, pentru că am văzut-o deja. Fuck! Nu cred! Mamă, cum arată, tău, n-ai. Da, așa, trebuie să dăm numărul jos, asta e primul. Doamne, cum arată! Wow, ce o să fac de pizza, n-ai și culoarea bună! Bun, acum, din păcate am arătat-o, ideea era să o arătăm direct cu un mega car porn înăuntru la Octane, pentru că în lumina aia arată sigur senzațional, dar nu e prea târziu. Bogdane, let's go! Deci băieții au început deja să decolanteze grafica pe care am avut-o înainte pe Porsche și deja mi-a fost un pic dor de culoarea ei originală. Dacă vă uitați, cretă, creion, de fapt se cheamă. E senzațională, dar nu va rămâne așa, pentru că are deja PPF. Noi o să colantăm peste PPF, pentru că totuși este muncă, bani investiți în acest material și dacă putem să o facem peste și nu se vede, am decis să facem așa. Alex de la Octane deja lucrează la ea. Sunt în primul rând mega mulțumit de ce a ieșit cu M3-ul. Deci mi se pare senzațional și din punct de vedere de culoare și ca muncă care a fost depusă aici, plus că persoana care a lucrat înainte la mașină și a pus PPF
au făcut-o foarte prost, au tăiat și în vopsea și au și aplicat PPF-ul, care este pe dedesubt foarte prost, se vede și sunt foarte multe greșeli, mi le-a arătat Alex. În general, eu nu vorbesc despre lucruri negative, dar în acest caz nu recomand să mergeți acolo unde mergeam înainte, nu vreau să spun numele, nici nu contează, dar am aflat de aceste greșeli de-abia acum. De obicei nu prea le vezi pentru că nu te uiți, cel puțin eu nu am timp să mă uit în detaliu la ce se întâmplă la mașină după ce este colantată, dar a fost relativ prost făcută, din păcate, dar acum am găsit un partener senzațional care nu pune accent pe cantitate, ci pe calitate. Mi-a fost promis că mașina va fi gata într-o săptămână, a durat 2 zile mai mult, dar pentru că a durat mai mult, a ieșit la alt nivel, deci absolut perfect. M-am uitat în detaliu, absolut peste tot și nu se găsesc greșeli. Dacă mai așteptăm un pic, o să vă arăt ce s-a făcut la Porsche de persoana care a colantat-o cu PPF înainte, cum s-a tăiat în, nu în boxea, dar cum au lucrat din punct de vedere de finisaje. Este un absolut no-go pentru mine, cel puțin, pentru că nu sunt persoana care face reclamă doar ca să primească ceva gratis sau doar să fie plătit. Pentru mine este foarte important ca voi, de exemplu, dacă beneficiați de serviciile pe care eu le promovez, să fie și premium. La fel de premium ca produsele mele și ca munca mea pe care o depun în tot ce fac. Și aș vrea să veniți cu mine un pic în spate, unde băieții acum dau colantul jos, ca să vă arăt după de ce sunt nemulțumit, pentru că este într-adevăr o problemă și nu mi se pare ok pentru nimeni, nu că sunt eu ceva special pentru că promovez, dar pentru oricare client. Dacă, de exemplu, eu recomand și clientul se duce la serviciul respectiv și primește așa un serviciu, eu nu aș putea să trăiesc cu asta și nu-mi convine. Deci trebuie cumva serviciile pe care le promovezi să corespundă. Și aici am găsit efectiv pe cineva care își face treaba ca și cum ar fi pentru el, depune suflet și de-aia are și succes și de-aia am și ales să colaborăm împreună. Lucrare made în Sibiu, PPF aplicat, pur și simplu în bătaie de joc, doar ca să zică că a făcut o lucrare, dar așa ceva este inacceptabil și nu recomand. Deci mie mi se pare culoarea absolut genială, chiar aș vrea să știu și de la voi părerea voastră. Lăsați-o în comentarii pentru că chiar aș vrea să fiu împăcat cu mine și să știu că și vouă vă place. Dar am ales-o blind, n-am văzut-o în realitate, am avut doar un sample și mi se pare că a fost alegerea perfectă pentru mașina asta, mai ales în combinația cu carbon și negru, este absolut genial și Alex a făcut o treabă extraordinară, vreau să-ți mulțumesc și dacă voi aveți interesul și vreți să vă colantați mașina aici în Slatina, Octane House, top service, nu trebuie să vorbesc eu, lăsăm munca și rezultatul să vorbească pentru că vedeți ce bun. Oricum vă mulțumesc că v-ați uitat și astăzi la acest vlog, vă aștept în următorul, vă salut și am ieșit!